Bună ziua, numele meu este Elena Pătulea și sunt Data Analyst la BT Provider. Astăzi vă voi arăta cum putem crea un overlapping bars and the line în tablou folosind sursa de date coefficient. Voi începe prin a aduce date-ul pe coloane. Voi aduce sales pe rânduri. Vom aduce peste sales pe axa budget sales. Iar pe axa din dreapta vom aduce inventory. Vom opta pentru Mark Type Bar. Vom verifica dacă Stack Mark-ul este off. O să aducem și Measure Names pe Size. Eventual putem opta dacă este relevant și pentru Synchronize Axis. Sper că acest video este util și ne vedem săptămâna viitoare.